Bună dimineața, dragii mei, și mă bucur să ne revedem aici la Dale Dimineții, așa cum ne-am obișnuit în fiecare dimineață, în direct. Așa ne place, mai dăm o bâlbă, mai avem emoții. Emoțiile directului nu o să se schimbe probabil niciodată și mereu primesc critici că îmi frec mâinile așa. Dar știți cum e, dacă nu ai emoții, probabil nu reușim să, n-am reușit să transmitem cu adevărat acea stare de dimineață când ne trezim somnoroși. Dar noi venim alături de dumneavoastră în fiecare dimineață cu emoție. Eu sper că cu o emoție bună, dragii mei, și vă încercăm să vă facem ziua mai frumoasă. Pentru că dacă începeți ziua cu Dale Dimineții, cu siguranță veți avea o zi cu zâmbetul pe buze. Pentru că noi aici la Dale Dimineții vorbim despre lucruri mărețe. Nu despre lucrurile mărețe pe care le fac eu. Bună dimineața, Rosi! Asta e un lucru măreț, că am zis bună dimineața, ridic o cana de cafea, suntem somnoroși, e frig, a venit cumva iarna pe la noi, avem un pic de zăpadă. Pentru cei care vă pregătiți să ieșiți din casă, să știți că dacă scoateți năsucul afară, veți găsi câțiva fulgi de zăpadă. Nu mulți. Dar e bine, e bine că facturile la gaz, să sperăm că vor rămâne în limita admisă și nu vor sări pragurile de care dispunem. Dragii mei, există, așa cum eu încerc să aduc în fața dumneavoastră de fiecare dată când mi se oferă ocazia, există aici în Deva locuri, clădiri, știți? Niște clădiri frumoase, se numesc instituții, se numesc licee, se numesc școli, o să ajungem și la grădiniță, sunt convinsă că și acolo vom găsi lucruri minunate. Găsim în interiorul clădirilor, găsim oameni. Am descoperit eu, dacă eu am descoperit, încerc să împărtășesc cu dumneavoastră și să vedem ce fac oamenii din acele clădiri. Există o clădire undeva aici în Deva, se numește Liceul de Muzică și Arte Sigismund Toduță. Și eu îi spuneam și în sezonul trecut la Super Dimineața, Fabrica de Talente. Acolo se creează ceea ce noi vedem ca produs final. Îi vedem de-a lungul vieții, plecând de acolo, evoluând și ajungând, dragii mei, pe marile scene ale țării sau ale lumii. În această dimineață, acolo se spune muzică și arte. În această dimineață păstrez acea muzică și acea artă care e aproape de sufletul meu, folclorul autentic românesc. Și am așa o bucurie pe care o manifest de câteva zile, de fapt de la finalul anului trecut, și veți vedea despre ce este vorba, că un om minunat care a reușit să șlefuiască artiști care duc mai departe cartea noastră de identitate, comoara noastră națională, cum mie îmi place să spun, folclorul autentic românesc, îl duc mai departe cu succes. Și sunt convinsă că nu ne vom pierde identitatea națională atâta timp cât avem printre noi oameni așa cum e domnul profesor Ovidiu Demea. Bună dimineața! Bună dimineața dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră și vă mulțumesc frumos pentru invitația pe care mi-ați făcut-o în studio astăzi. Am fost nerăbdătoare să am parte de această emisiune pentru că la finalul anului trecut noi am vorbit la telefon. Eu am sperat că vom reuși să ne vedem și în perioada sărbătorilor de iarnă. A fost timpul foarte, foarte scurt. Noi am dat drumul emisiunii abia pe 13 noiembrie, dar dorința mea s-a împlinit așa cum am postat. Dumnezeu mă luminează și îmi duce așa pașii, pas cu pas mă duce și uite că s-a împlinit această frumoasă dorința mea să vă am alături de mine și să vorbim despre toate lucrurile minunate pe care dumneavoastră le-ați făcut de-a lungul carierei și le faceți în continuare. Da. Așa este.
la fiecare loc de muncă, dacă nu depui suflet și sârguință. Deci dacă nu te zbați un pic, nu poți să reușești să ai rezultate bune. La fel este și cu la școală, să spunem așa, unde dacă nu vii și nu te apleci asupra elevilor și a calităților vocale ale lor ca să-i poți să-i scoți în evidență, nu poți realiza mare lucru. Eu zic că în decursul celor 25 de ani de când am înființat acest ansamblu Românașul, împreună cu doamna director de atunci, doamna Fodor Ana, am putut și am realizat acest lucru și sunt mândru de toți soliștii și toți interpreții, artiștii, pot să le spun artiștii, care au trecut prin cadrul liceului de muzică, prin acest ansamblu și s-au realizat și mă bucur și cred că și ei au o părere bună despre liceu și despre mine, bineînțeles, care m-au ocupat de ei. Eu mi-aduc aminte, eu nu sunt hunedoreancă, reamintesc acest lucru, mi-aduc aminte când am început în plină pandemie alături de Rossi, căruia îi mulțumesc și datorită lui am primit atâtea cunoștințe despre județul Hunedoara, pentru că e foarte greu să vii într-un loc unde nu există. Eu, în memoria mea, nu am istoria acestui județ, nu cunosc profesori, nu cunosc oameni care s-au format aici și văd produsul final, știți, produsul finit. Și în plină pandemie, cu acordul Corinei, care îi mulțumim că ne-a dat această șansă și uite că în continuare ea ne dă această șansă, noi am pornit acea emisiune Super Dimineața, când toată lumea stătea acasă în fața televizoarelor, că nu puteam să facem altceva, noi stăteam de partea camerei și dumneavoastră de cealaltă parte. Și în perioada aceea, alături de mine, am întâlnit o felul de artiști, oameni nu neapărat artiști care cântă instrumente. Am întâlnit oameni de valoare a județului care ocupă diferite funcții la momentul ăsta, dar au trecut prin mâinile profesorilor și așa auzeam mereu Ovidiu Demea, Ovidiu Demea. Pe urmă am ajuns la ansamblu Silvana, unde am întâlnit din nou pe Ovidiu Demea. Bă, și la un moment dat am întrebat, dar cine e omul ăsta? Eu vreau să-l cunosc. Și l-am cunoscut, că noi am făcut împreună acea emisiune pe care am dedicat-o eu, am încercat cel puțin atunci, în cele aproape 2 ore de emisie, să aducem în fața oamenilor cariera dumneavoastră. Eu mi-aduc aminte atunci că erați pe punctul de a vă pensiona și eu eram foarte supărată pentru că și dumneavoastră și doamna profesor Mariana Onțeanu Crăciun a plecat și domnul Crăciun și doamna Alina Perța s-a mutat la un moment dat, era pe punctul de a pleca, a și plecat, că l-a însoțit pe Mihai. Domn profesor Călin Sân a plecat la București și eram atât de necăjită, vă aduceți aminte ce se va întâmpla? Ei, uite că m-am întors după 2 ani și dumneavoastră sunteți aici și asta mă bucură, deși sunteți pensionar. Da, de la 1 septembrie sunt pensionar, dar continui încă, am orele de ansamblu și încă câteva ore. Deci, continui la Plata cu ora, în cadrul liceului de arte, Sigismund Toduță, și sunt bucuros și totodată faptul că nu m-am rupt încă de școală total, mă ține în formă, să spun așa, fiindcă dacă ai sta numai acasă, eu cred că mult mai repede și îmbătrânești și apar și boli și alte gânduri, așa nici nu avem timp, n-am timp să mă gândesc la altceva. Deci sunt bucuros că continui încă activitatea cât s-o puteam. Acum nu putem să spunem cât va fi. Asta depinde de Dumnezeu și de câte zile vom avea. Dar referitor la activitatea mea, eu sunt, să spun așa, un privilegiat, fiindcă mi-am început cariera, bineînțeles, în învățământ. Apoi am luat definitivatul, după care am activat la Centrul de Cultură,
timp de 11 ani. Lucrul acesta era greu pe vremea aceea, nu mai pomenim că nu erau nici mașini, te deplasai și pe jos cu tren, cu autobuz, cu convenții de mineri, de, cu ce puteai. Evident, unde mergeai pe teren, oamenii se adunau la căminele culturale seara, de la 6 la 8, nu mai aveai cu ce veni, trebuia să dormi pe acolo, pe la cât unde apucai. Mă rog, da, erau bine că ne cazau. Așa. Deci au fost perioade grele, dar vreau să spun că au fost și frumoase, totodată, fiindcă am cunoscut, pot să spun, toate obiceiurile și folclorul autentic al județului. Și noi aici stăm foarte, foarte bine. Poate nu sunt eu în măsură să specific chiar toate aceste zone folclorice, dar avem un județ foarte bogat în folclor. De fapt, știți și dumneavoastră că sunt zonele Orăștiei, Cumvârtita, Țecana. Patru am învățat eu de la domnul manager de la... Patru plus subzonele care sunt. Că, de exemplu, Hațegu împrumută mari. Foarte mult din Banatul de Munte, de la, din Caraș. Ilia spre Banatul de Câmpie. Petroșaniu cu jienele și cu melodiile ciobănești, dar se duce și spre Gorj. Și, deci sunt și subzone, pe lângă cele patru zone mari, da. Deci suntem foarte bogați din punct de vedere folcloric, județul. E foarte bogat. Județul. Și atunci eu am activat, bineînțeles, și dirijor la ansamblu Getuza al centrului, cum era pe vremuri, 10 ani, după care am venit la Silvana, 20 de ani. Toate aceste perioade m-au ajutat și în formarea copiilor, după aceea din 93 am venit la liceul de muzică, și din 99 am înființat acest ansamblu, în cadrul planului cadru din învățământ, s-a introdus la liceele de muzică, de specialitate, ore de ansamblu de cânt vocal tradițional și instrumente populare tradiționale. Și atunci, evident, înființându-se aceste ore și a trebuit să facem și ansamblu folcloric, fiindcă finalitatea acolo e, copilul cântă în clasă, dar trebuie să-l vadă și părintele și spectatorul și asta și este. Și să se obișnuiască cu emoțiile și de pe scenă. Și atunci am înființat acest ansamblu, 99, când am și plecat forțat, deci l-am înființat în aprilie și în mai am fost la prima ieșire în Franța, la Belfort, unde este un festival numai de muzică tradițional, la muzică tradițională. Noi, evident, am reprezentat România, fiindcă acolo n-am putut să spunem, noi suntem numai din județul Hunedoara. Am cântat și din Moldova, și din Oltenia, și din Dobrogea, și din Bihor. Deci, muzică tradițional românească, fiindcă acesta este specificul. Și vă spun sincer că am avut succes mare, fiindcă muzica noastră e foarte variată și plăcută și dinamică și, ce să spunem, virtuoasă, că... Asta este când cânți o ciocărlie, o rapsodie, o altceva. Și evident am avut și instrumentiști buni și soliști vocali de-a lungul timpului, fiindcă asta este. Pot să spun cu mândrie că sunt peste aproape de 200 de soliști vocali și instrumentiști în acești 25 de ani de când am creat ansamblu, care s-au perindat pe la noi, din care... Cam 70, poate 75% sunt realizați și asta fac și în zi de astăzi. Toți au urmat cursuri de Academie de Muzică, conservatoare. De exemplu, am pe Răzvan Rădos, care a venit de la Groș, de lângă Hunedoara. Pot să zic un mic țăran, care cânta nativ, autentic și mi-a plăcut de el. Făcea navetă săracul, vă dați seama, pleca la ora 5 din Groș până Hunedoara, din Hunedoara Deva și ajungea la 7 și că așa erau legăturile. Și zice, domn profesor, eu de la 7 la 8 până încep orele, eu stau pe bancă și... Dragi de ei! Da. Dar a luat premiul întâi la Olimpiada Națională pe țară, foarte bun, cu juriul de la București, cu domnul Bocșa în juriu și așa. Apoi a urmat cursurile Academiei din București, unde o perioadă a cântat, dar a urmat și dirijatul, că i-a plăcut. Și actualmente este dirijor al corului radio al televiziunii române. O, felicitări! Deci este undeva... Așa cum am spus, pe scenele naționale și internaționale, exact, da. Pentru că ei merg în diferite... Da, și ne reprezintă, da. Și
Evident că ne mândrim și noi ca liceu și ca și eu personal și evident și Deva, că în fond și județul. Corect, da. Fiindcă până la urmă ea asta reprezintă. Pot să spun cu mândrie că și în județ și știți foarte bine că vă ocupați de așa ceva, 60% din soliștii vocali și instrumentiști sunt proveniți de la noi. Putem să spunem că suntem o pepinieră, că asta suntem, de fapt. Da, corect. Ansamblul folcloric Drăgan Munteanu, care s-a înființat, este pe scheletul, cel puțin așa, așa s-a și înființat, cu Ovidiu Pintilei la acordeon, cu Vali Stâncioi la vioară, cu Darius Fălăuș la vioară, cu Lupuț Ionuț la clarinet, cu Biriș Ionuț tot la clarinet, deci mult... Mă scuze cei care îi omit acum, că nu mai știu. Deci, scheletul a fost pe, pe ansamblul nostru, da. Și asta e o mândrie. Plus că avem și alții la Timișoara, pe Romario Betea, asta e numele lui, pseudonimul Inesa. Da, pseudonimul de scenă. De scenă, da. Și evident că ne mândrim cu ei. Și noi ne mândrim cu ei, dragii mei. Eu le spun comorile județului Hunedoara. Și foarte mulți dintre dansatori, și de la Silvana, și de la ansamblul profesionist Drăgan Muntean al Centrului de Cultură și Artă al județului Hunedoara, sunt creați la Fabrica de Talente, bineînțeles la ansamblul Românașu. Au plecat ei de pe la, parte dintre ei mi-au povestit că au plecat de la casa Clubul Elevilor. De la Clubul Elevilor. Da, și au da. Trecut. Parcursul a fost unul foarte sigur la un moment dat. Acum văd că nu mai e chiar același, pentru că tocmai am aflat că nu mai aveți ansamblu de dansuri la nu mai avem dansuri, nu mai aveți dansuri populare, dar ansamblul Românașu există. Asta vă spun sigur, pentru că noi am vorbit la finalul anului trecut, în luna noiembrie, ansamblul Românașu a pus umărul la ajutarea unei domnișoare care are foarte mari probleme de sănătate. Ați fost alături, copiii s-au unit. Foarte frumos spectacolul. Noi atunci am dat o știre, fetele de colegele mele au fost alături de dumneavoastră. Nu cred că Rosi dăm cu sonor sau fără cum, fără sonor. Povestim. E minunea pe care eu o cunosc, e Mara pe scenă. Bianca Mara, da, Puica Mara. Da, ea... O fată din foarte bună, talentată din Orășteara de Jos. Mi se pare, da, susținută sigur. De Mihaela și de Liviu Istrătoi, felicit și salut pe această cale. Foarte și talentată și, Mihaela. Și cu repertoriu autentic de la ea de acolo, de la, din zona Căstăului, Orășteoara, a Valei Grădiștei, cum să ziceți, sau nu știu, Valea Costeștiului. Da. A scos de curând o melodie, am văzut eu o înregistrare. Văd acolo, da, tot am încercat să număr, dar nu-mi iasă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 suflători, cred că sunt mai mulți. Deci nu vă spun eu exact numărul, fiindcă știu. Aia m-a așteptat să mă corectez. Deci la ora actuală, anul acesta, avem 25 de soliști vocali. Asta reprezintă clasa 9-a, a 12-a, 25. Iar instrumentiști sunt 24. Aici, în filmare, n-au fost chiar toți, fiindcă nu i-am adus, fiind un spectacol mozaic și cu muzică ușoară și cu, deci, de întrajutorare, n-a fost numai al nostru spectacol. Nu am luat pe toți instrumentiștii și toți soliștii. Deci câți suflători aveți? 24. Ia, deci eu nu știu ce... Deci aici e taragot, clarinet, acordeon, saxofon, orgă, cam acestea sunt. Și vioară. La spectacolul ăsta vioara viorile n-au venit, încă... Trebuia sonorizare aparte și nu aveam timp. Da, timp. Și armonie, văd acolo în spate una, este două. Domn profesor Drăgoiu Gelu. Așa. Și la acordeon este David Gelnian, elev în clasa 9, foarte bun. Nu știu dacă se vede, mă rog. Foarte... Mai am un alt acordeonist, dar n-a fost aici, tot de la Ilia, foarte bun. Deci am copii talentați, cu care
Îi lăsați de treabă la domnul manager de la Centrul de Cultură și Artă. Da, da, sigur că nu da. E, nu stă cu sufletul că n-o să aibă... Nu. Există sigur, pe bine. Talentele apar și evident că și ei își doresc asta. Acum, noi ca liceu nu îi pregătim pentru nunți sau evenimente, noi îi pregătim pentru scenă, pentru a deveni artiști. Dar ca orice artist, și aici enumăr și pe cei mari, pe Andra, da, pe Smiley, pe da, Connector, da, corect, mă rog, corect. O grămadă, dar hai să ne luăm la populară, pe Furduiancu, pe Tabiriș. Da, corect, domnul Boșca. Deci da. Și ei trăiesc din evenimente. Corect. Și publicul îi chiar cer. Deci vor să participe la evenimentul meu, la căsătoria mea, sau la... vrea să cânte... Și atunci, normal că... sunt pregătiți și pentru așa ceva. Și atunci repertoriul trebuie să fie mult mai vast, deci nu poți să cânți numai folclor autentic sau acolo la eveniment trebuie neapărat să ai și cântece de petrecere, de manele chiar. Da. Fiecare eveniment, noi mereu spunem, fiecare eveniment are rostul lui. Și exact. Avem nevoie, pentru a fi un eveniment reușit, ai nevoie de muzica adecvată a celor care sunt acolo la momentul, în momentul acela. Până la urmă, cu toții iubim muzica, eu iubesc folclorul autentic român, recunosc cu mâna pe suflet, nu înțeleg nimic din muzica clasică, aia nu înseamnă că o detest. Da, categoric. Dar nu înțeleg și dacă mă duc la o nuntă sau mă duc la un botez sau mă duc la, nu știu, o zi onomastică, normal să vrei să dansezi. Sigur. Până la urmă, nu înțeleg. Să petreci, da. Da, să petreci. Și atunci fiecare eveniment reușit, că până la urmă, asta face diferența între artiști, între instrumentiști, între interpreți. Simt omul de acolo, de la loc și pe loc schimbă stilul, schimbă muzica, schimbă... Bine, mă gândesc că și când contractezi o astfel de formație, te uiți dacă poți interpreta... Exact, da. Asculți din repertoriul fiecăruia. Care le au, ce cântă, ce, dacă pe gustul... Da, așa este. Și mie, și eu personal, nu îmi plac manele, nu le ascult, dar nu le detest. Adică nu avem scurg. Dacă mă nimerez la un eveniment cu soția și ne-au prins pe ringul de dans, s-a schimbat muzica, nu mă duc la loc, fiindcă uite acum azi manele, să zic că uite, profesorul nu se simte bine. Pe... Da, încerc să dansez, să mă simt, să mă petrec, cum s-ar zice, deci nu... Nu dăm la o parte. De asculta nu le ascult. Deci nu pot să zic că sunt fan. Dar nu le detest. Așa, genurile muzicale sunt de diverse categorii, deci nu poți să zici, domne, aia nu-mi place sau... Da, nu... Sau nu-ți place, nu... Da, dar să mergi la o nuntă să asculti muzică simfonică, e ca o mâncare, o dai la o parte. Curg like-urile și comentariile. Bună dimineața, Daniela Enea ne salută. Bună dimineața, Daniela, mulțumim, e soția lui domnul Vasile Enea. Ioana Tatiana, bună dimineața, Tatiana. Bună dimineața, la mulți ani, felicitări și succes. Mulțumim. Domnul Vasile Enea, instructorul da, de la Hațegana. Da. Bună dimineața, felicitări pentru emisiune, felicitări de mea, Ioan Ovidiu, pentru întreaga activitate, mult succes în continuare. Sunt convinsă că mulți dintre instrumentiști ajung la dumneavoastră, poate chiar și dansatori, aș zice, de la liceu. Adrian Mureșan, tot de la Hațegana, felicitări domnului profesor pentru întreaga activitate. Constantin Pandia, bună dimineața, felicitări pentru emisiune, țineți-o tot așa, vă promitem și eu și Rosie că nu ne lăsăm. Constantin Pandia, bună dimineața, așa, să ne reamintim că a fost și ansamblu Rusca. Probabil, da, nu da. Știu, o să-l întreb, Tatiana, pe domnul păi, profesor și cu eu, siguranță da. Nevar. Cristi Mateș, îl văd live, te salutăm, Cristi, din formația Hunedorenii, un alt suflător de al nostru, din județul Hunedoara, care ne face mândri de fiecare dată când iasă pe o scenă sau la un eveniment, îl salutăm pe Cristi. Bineînțeles, prietenul nostru, Bălan Cătălin, instructor, coreograf la Drăgan Muntean. Bună dimineața, felicitări, mult succes! Sunt oameni care participă la viața activă a județului Hunedoara în ce privește folclorul autentic românesc și uite, prezența dumneavoastră în emisiune i-a adus alături de noi
și în live, deși eu mi-aș fi dorit să putem să ne întâlnim cu toți. Uite, mi-aș fi plăcut o întâlnire cu Cătălin și cu domnul Vasile și cu dumneavoastră, da. Și să facem, să cu domnul profesor Câlțea, și să putem face o emisiune, să vedem ce aduce profesorul la prima privire. Pe urmă îi crește, îi aduce, un profesor nu-i crește doar spunându-le că există cheia fa, cheia sol, sunt șmechere, știu și că există, că un profesor îi creează ca oameni, pentru că eu am realizat la o vârstă foarte înaintată, apropo, la mulți ani, a fost ziua dumneavoastră. Mulțumesc frumos! Mai eu nu spun vârsta, dar am plinit o frumoasă vârstă, dragii mei. Dar cum am pensionat, cam știe lumea cam ce vârstă. Am plinit o frumoasă vârstă, vă dorim multă sănătate. Toate sunt frumoase, da. Și vă doresc că în viață lungă să vă vedeți florile crescute, așa înflorite, pe toate scenele lumii, pentru că, așa cum v-am cunoscut acum câțiva ani, vă bucurați de realizările copiilor. Și văd că copiii vă etichetează de fiecare dată, fac o paranteză, vă etichetează de fiecare dată când urcă pe o scenă și au o realizare. Asta înseamnă că sunteți un profesor iubit. Așa cred. Așa se vede și așa spun oamenii. Și eu nu da, sunt destul de apropiat de elevi, copii, da, da, și păi, înțeleg că și ei au probleme. Unii au școala de șofer, să mai învoiesc, să mă lăsați, alții mai și... Dar recuperăm, am înțeles. Dar recuperăm, da. Dar am înțeles că recuperăm. Dar ce fac, fac, din plăcere, fiindcă altfel nu pot ajunge pe scene. Există talent și plăcere. Mă întorc la profesor și mergem și mai departe, că vreau să-l întreb pe domnul profesor cât la sută e talent și cât la sută este muncă, dar până acolo eu vreau să continui ideea. Mi-aduc aminte de profesorii mei. În momentul în care am călcat pragul de la televiziune în 2017, am realizat că am un bagaj de cunoștințe. Un bagaj de cunoștințe pe care nu aș fi zis că îl posed. Nu realizăm în viață ce au semănat profesorii noștri. Chiar mă gândeam în această dimineață, în timp ce mă pregăteam să vin la emisiune, mi-aduc aminte când știu că urmează o emisiune cu un profesor, mi-aduc aminte cu drag de profesorii mei, care la vremea aceea spuneam, această materie este inutilă, doamna tovarășa profesoară, sau noi nu o să folosim niciodată. Și uite că am folosit și îmi folosesc acele materii inutile pe care noi spuneam că sunt inutile. Uite că viața mi-a arătat că nu e așa. Și dumneavoastră nu-i pregătiți doar pentru a sufla, pentru a atinge coarda. Îi pregătiți pentru viață. Da, ați atins un punct sensibil aici al învățământului în general, fiindcă acum câțiva ani sau un an, doi, nu mai mă aduc aminte exact, era vorba să se elimine orele de muzică și de desen ca să mai decongestioneze programa școlară. Era, eu zic, cea mai mare prostie. Acum, la școli, mă refer la școlile generale de cultură generală, nu neapărat la școlile de muzică, unde, într-adevăr, se pune accentul pe muzică sau plastică. La școală, mă aduc aminte de când eram elev. Păi de-abia așteptam ora de muzică să cântăm, să... Corect. Era să ne destindem, că asta era. De desen la fel. Corect. Desenai, pictai, după imaginație, ce... nu neapărat că te țineam, la smor la fel. Deci acestea erau orele în care te delectai și te mai decongestionai de cel de încărcătura, de la matematică, română și, mă rog, ce materiile mai grele. Deci eu zic că toate au rostul lor, rolul lor. Iar revenind la muzică, evident că cineva spunea că, domne, muzica a fost prima dată. Alții spun, nu, coreografia, că copilul dă cu picioarele prima dată în burta mamei. În cert este un lucru, fiindcă de mici copiilor și aia le place să cânte, le place să se miște, să danseze, să facă
Ori asta înseamnă artă, în fond. Că asta, de chiar dacă sunt micuți, asta fac, cu asta încep. Nu știe încă matematică, nu știe limbi străine, nu știe mare lucru. Și atunci eu zic că au rolul lor, iar cine reușește mai târziu, prin talent și evident și muncă, și se văd rezultatele ajung pe scene. Și asta e un lucru foarte... ne încântă pe toți, nu? În fond, asta este rolul artei. Arta în sine, acum că e pictură, că e poză, că e, nu știu, da, muzică, că tot felul de arte, nu știu, din cele șapte fele, care... Da, nu le știu eu pe toate, dar poate le învățăm împreună, putem să învățăm. Trecem la următoarea artă, sunt șapte arte? Da, așa. Așa? Da. Uite, eu știu pe bine, una. Da, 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 noi ne referim mai la... Mai căutăm. Îl salutăm pe Sergiu Stănescu, ne și trage cu ochiul. Bună dimineața, Sergiu, că mulțumim că ai venit alături de noi. Am aflat ieri că el ne urmărește dimineața. Nu pot să dau din casă, dar presupun că ai cea mai bună, o cafea foarte bună acolo, nu? Unde? Pe centru pietonal, la librărie. Cei care sunt prietenii mei și în viața de după emisiune știu că după emisiune sau între zilele călduroase și cu soare ne vedem la librărie. Cartea, artă. Dragul meu, ce-am venit odată.
Domnule profesor, ne uităm la imagini și noi discutam pe începutul filmării. Foarte frumoase costumele populare, superbă aranjarea în scenă. Felicitări încă o dată, chiar povesteam cum reușiți să lucrați cu fiecare dintre ei. Deci, așa cum le pretind ca repertoriul să fie cât mai autentic și din zonele folclorice pe care le reprezintă, normal, acum dacă e din Deva, o lasă să aleagă ce zonă vrea, dar o întreb prima lucru, ce costum ai? Păi am costum de zaran. Bun, atunci se pretează să cânt țarii. Am costum alb-negru de morăștie. Bun, cânți învârtite, cânți line, bătute, jene, asta este. Și atunci le spun din start la cei noi. Costumul să fie autentic, să nu fie pe nylon, cusut cu sclipici și cu lucruri care nu sunt, nu reprezintă folclorul nostru. Și au, văd că probabil, adică sigur, nu probabil, și bunicilor și părinții se străduiesc și le fac rost de costume populare autentice și frumoase. Și din toate zonele țării. Am și de Baramure, și de Banat, și de Bistrița, de fiecare ce are, și atunci automat îi pregătesc și cântecul pentru costum pe care îl are, că nu poți cânta în costum de Banat, Oltenia sau altfel, sau un costum de țarină când Maramureș. Sau... Acum, ce n-am înțeles eu în foarte mulți ani și revin pentru că n-am avut onor, îl salutăm pe Sergiu Stănescu, ne zice bună dimineața și ne trage cu ochiul și revin la partea cu cafeaua acolo pe centru la librărie. O salutăm și pe tanti Maria Hința, a intrat alături de noi și ne scrie bună dimineața. Știți că după emisiune ne vedem la cafea în centru pietonal. Nu, ce nu înțelegem noi, cei care nu facem muzică și cei care nu avem apropiați instrumentiști sau soliști vocali, pe lângă talent înseamnă extraordinar de multă muzică, repetiție, dar înseamnă foarte multă matematică. Partea aia cu orele de matematică la care noi ne distrăm suntem noi, ăștia care făceam o oră de muzică pe săptămână. Cei care fac muzică, egal ce fel de muzică, de la folclor, autentic românesc sau nu, chiar și ceilalți care nu cântă chiar folclor autentic românesc, cei care fac operă, operetă, egal ce fel de muzică, muzică ușoară, înseamnă foarte multă matematică. Ceea ce nu înțelegem noi oamenii de rând e că trebuie să fii un mic geniu ca să poți să fii, da, cu adevărat, așa se și spune, muzica că muzica este a doua matematică. Sau, mai bine zis, aseamănă foarte mult cu matematica. Cine a fost slab sau nu i-a plăcut matematica, nu se prea descurcă nici la muzică. Da, nu cânt. Nu cânt. Da, și aici intervine, evident, că muzica se împarte în melodic ce se cântă și ritmic împărțeala. Fiindcă dacă n-ar fi aceste două în binare, n-are și un cântec, nu s-ar putea cânta. Și atunci cine nu are ritmul sau nu are ureche muzicală, nu va putea cânta, că n-are cum. Sunt acei, așa zis, șafoni, care săracii nu sunt de vină ei. Așa sunt lăsați de la natură, de la Dumnezeu, deci nu ai ce face. Dar nu vorbim despre ei, fiindcă nu-i cazul la noi la muzică, unde se face selecție și pe baza selecției se intră și a notelor, bineînțeles. Dar trebuie neapărat să ai și talentul și urechea muzicală, fiindcă fără ele nu se poate progresa. Ați creat, nu știu, mulți. Cât la sută din cei creați de dumneavoastră au fost talent și cât la sută e muncă și studiu? Păi, să vă dau un exemplu concret. L-am avut pe Romario Betea, care era un elev la noi la vioară. Cu vioara a început. Bun, foarte bun, deși era micuț, avea vână, avea nerv, îmi plăcea cum cânta și l-am luat în ansamblu. Era pe clasa 4, nici n-am mai avut așa
mici de mult timp. A fost a patra, a cincea, a șasea și a șaptea la vioară, după care îi plăceau, au pătruns foarte mult saxofonele între timp. Acesta era trendul. Și bunicul lui avea și el un saxofon, un saxofon vechi, mă rog. Domn profesor, pot să vin și eu cu saxofonul? Eu aveam lipsă de vior, mai romare, o lasă că ăla așa separat, dacă vrei tu să cânti, dar mie îmi trebuie cu vioara, așa, da, dar mie îmi place cum sună, nu știu ce. În clasa 8 a început să vină cu saxofonul. Evident, eu aveam ore de la 12 la 6, la 18, dar terminam pe la 5. La 17, fiindcă nu puteai să-i ții mai mult când era prea mult. El după, deci un copil foarte talentat, cu o ureche extraordinară. De la 17, când pachetam toți și plecau, el să, domn profesor, eu mai pot rămâne în sală să mai studiez. Deci el singur să cea, nu cu mine, singur. Da, Romariu, zic, numai să-i spui la portar să nu te închidă în școală. Că... Nu, nu, că zice, doar și așa, saxofonul se aude. Și rămânea la școală până la ora 19 și studia. Deci, deși era foarte talentat, fără studiu nu ajungea unde a ajuns. Asta este, deci astea două se îmbină, dacă nu le îmbini, numai cu talentul nu poți ajunge mare artist. Deci degeaba avem talent dacă nu muncim. Este și muncă, da. Dacă nu e dublată de muncă, nu se întâmplă nimic. Sunt foarte mulți talentați care n-au pătruns în artă, nu sunt pe scene, fiindcă din comoditate, din lipsă, nu le-au plăcut să muncească, nu, na. Într-una din primele emisiuni pe care le-am făcut la Super Dimineața, într-adevăr am întâlnit un instrumentist care astăzi e bine de tot din punct de vedere profesional și a demonstrat că e talent cu carul, dar îmi spunea într-o emisiune, în prima emisiune, mi-aduc aminte, că fără studiu în fiecare zi, indiferent de zi, niciodată nu vei ajunge acolo unde ți-e locul. Și vorbim de elevul dumneavoastră, Ovidiu Pintilei. Mi-aduc aminte într-o emisiune că încerca să-mi explice ce înseamnă un instrument rece și ce înseamnă un instrument cald. Da. Mi-aduc aminte că la ora aia mă uitam la el ca la filme străine și am zis nu o să învăț niciodată. Nici astăzi nu am învățat, dar sunt binecuvântată de Dumnezeu și am alături de mine mereu oamenii care mă pun pe linia de plutire și îmi explică ce înseamnă muzica. Pentru că, spunem, muzică ți se pare ceva foarte ușor, din păcate nu înțelegem că acolo, în sală, când ne uităm la un spectacol și aplaudăm sau uităm să aplaudăm sau jignim artiștii din diferite motive sau ne uităm la comentariile de pe rețelele de socializare ca apar tot felul de fake-uri, îi judecăm pe artiști incorrect. Oamenii aceia, pentru a ajunge acolo, au muncit zi și noapte și, așa cum spunea domnul profesor Andra, Smiley, Connector, Furdui, mă rog, Furdui, oricare dintre artiștii mari de astăzi sau dintre vedetele noastre autohtone ale județului Hunedoara, depune același efort și aceeași muncă. Ține un sunt pic mii și de ore de, cred că, de, mii de ore repetiții de și de muncă, da, pe care lumea, exact cum a spus dumneavoastră, nu le știe. Iar momentul artistic care se petrece pe scenă, să-i spune momentul respectiv, depinde de foarte mulți factori, știți și dumneavoastră. Poți să ai o zi proastă, poți să fii răgușit, să fii răcit. Ei nu au. Am văzut artiști, prieteni de-ai mei, la spectacole cu dureri de spate, da, dragii mei, abia exact, stăteau da. În picioare. Fac orice ca să poată reprezenta și să fie la înălțime, fiindcă și numele lui e în joc după aceea. Dacă are o prestație proastă, lumea automat zice, a, păi a fost la Deva și nu mi-a plăcut sau...
Da. Nu-mi doresc decât să încercăm să îi înțelegem, să ne bucurăm de frumoasele momente pe care ei le pregătesc pentru noi, indiferent dacă e cu bilet sau fără bilet, că da, dacă plătim sau nu plătim prestația și mergem la tot felul de festivale care se organizează prin bunăvoința celor care dețin banii, că e o primărie, că e Consiliul Județean care pune la dispoziție un adevărat arsenal, că e liceul de arte și așa cum ați văzut desfășurarea aceea pe scenă, acel spectacol, dragii mei, e cu foarte multă muncă, cadre, multă gândire, prezență scenică, nu știu, e o adevărată industrie. În primul rând trebuie să-l adaptezi la evenimentul respectiv, deci nu putea cânta la un, chiar dacă e folclor, la un eveniment de ajutorare, cum a fost a elevei noastre, puteam să venim cu nu știu ce cântece, cu manele sau cu... Are domnul profesor aici, pentru că emisiunea se apropie de final, o listă, dragii mei. Deci nici păpa da, am să citesc câțiva din, că v-am spus foarte bine. Vă că rog. Sunt peste 100 de soliști vocali, nu i-a putut spune pe toți și am să citesc pe cei mai care au și continuat în artă și sunt și în zi de astăzi. Încep cu Radu Poenar la saxofon, cu formația lui, Vali Stăncioi la vioară, care actualmente este în ansamblu Drăgan Muntean și colaborează și dirijor la Drăgan Muntean. Banatul și așa. Cristi Neac, saxofonistul, Alin Petresc, profesor la noi la liceu, Gelu Drăgoiu, actualmente organistul meu de la Românașu, Andrei Crișan, acordeonistul, care are trupă cu Amalia, Ovidiu Pintilei a fost primul meu acordeonist la ansamblu, deci din 99 când s-a înființat, cu el am cântat cu Ovidiu. Bineînțeles, era elev atunci. După aia a urmat cursurile facultății și după aceea s-a... Așa, Ciprian Stăncioi, fratele lui Valentin, care actualmente este în America, cântă într-o orchestră filarmonică, ne mândrim cu el. Romario, de care v-am povestit, Belea Florin la clarinet, Adrian Vieru, clarinet, Valio Neață la saxof, la acordeon, Fălăuș Darius, dar salutăm, Fălăuș Darius la vioară, tot la ansamblu Drăgan Muntean, Drăgan Muntean, una din comorile județului. Demian Gabriel la Taragot, care actualmente este cu Diniș Valentin, tot la Taragot, Toma George la clarinet, sunt studenți la Academie la Cluj în anul 2 și 3, deci tot de la noi plecați și acum, evident, ca studenți cântă în ansamblu Mărțișorul, Mugurelu din Cluj și ne mândrim cu ei. Doamne ajută, succes! Și vor veni înapoi, bineînțeles, în județ. Și... Iar actualmente am elevi mai bunicei pe Șipoș, Șipoș, i-am uitat prenumele. Nepotul lui George Câlțea? Sebi, da. Îl salutăm pe Sebi și îl așteptăm aici. Da, pe Dan Flaviu la saxofon, Alin Ardelean la fluier, Neamța Alexandru la acordeon, Nistora Alin la saxofon, în fine, mulți. Iar din soliștii vocali v-am mai povestit de el, Răzvan Rădos, este, pot să spun, vârful nostru, fiindcă cel care este dirijor acum la corul radio al copiilor. Bianca Iacoboni, care este profesoară de canto la noi, Maria Copăcean, profesoară de canto la noi, Ovidiu Lari, a fost și elevul meu personal și în ansamblu, actualmente director ajung la ansamblu, da, la Drăgan Muntean, Mara Andraș, profesoară, Andra Costea, profesoară, Adriana Ștefan, Tibi Drăgan, Amalia Otea, Andrada Cerna, Costi Doancă, Claudiu Popa, Letiția Mihuț, Simona Ionaș de la Petroșan, Vârciu Mădălina, Oliviu Crișan, mulți studenți dintre aceștia, Teodora Petruț, o fată extraordinară. Studenți de la jurnalist, talentată, așteptăm la noi. Da, la jurnalist, o așteptăm să vină în să județ, vină acasă. Da, să vină acasă. Toate spectacolele care le-am avut în perioada când ea era elevă la noi, o foloseam și ca prezentatoare, fiindcă avea un aer și o prezență. Și a prezentat și astă vară, ne-am întâlnit. I-a plăcut și își urmează cariera. Da. Cătălina Pânzaru, Georgiana Ivan, Aida Busuioc, Ecaterina Gavrilă, Goleșie Diana, Vasio Alex, Dan, Calina, foarte mulți. Deci
Să mă ierte cei care... Gata? Azi, da, final? Gata. Dragii mei, eu o păstrez și o să-l rog pe domnul profesor să-mi scrie ceva pe spate. Eu o să o păstrez cu sfințenie această hârtie. Rosi mi-a zis la un moment dat ceva, Crișanii actualmente... Crișan Andrei. Crișan Andrei e dirijor la Silvana. Andrei, da. El după a fost la Românașul după Pintilei. Terminase Pintilei clasa 12, a apărut Andrei Crișan. Și continuare, sperăm să-i întâlnim, dragii mei, aici la Dale Dimineții. Eu o să păstrez această hârtie. În momentul în care l-am sunat pe domnul profesor, l-am rugat pentru a nu uita pe cineva, că știți, așa se întâmplă după emisiune. Știți, n-am spus. Eu am această hârtie. Nici acum nu sunt convins că l-am uitat pe cineva. Da, o completăm, domnul profesor, că mai e pe spate. Dar v-am spus clar că nu sunt toți. Nu sunt toți, știm. Pe cei care nu au urmat cariera artistică, nu i-am mai trecut, dar sunt mulți. Dar cei de pe listă, eu sper să vină alături de noi aici la Dale Dimineții, dacă Dumnezeu ține cu mine, eu vreau să-i întâlnesc pe fiecare în parte și să-i aud povestind despre ce înseamnă muzică, talent, maestrie, dăruire față de aproapele tău, pentru că așa cum am spus și în timpul emisiunii, în momentul în care ajungi pe scenă, uiți că acasă ceva nu merge sau în viața personală. Și îmi aduc aminte, nu dau nume, dar cunosc pe cineva care am rămas șocată, i-a murit fratele. Dar a trebuit să urce pe scenă. Nu s-a văzut. Și e un om important care duce mai departe această... Apropo de listă și de soliști, ca să continui, anul acesta v-am spus că facem 25 de ani de la înființare și vreau să marchez evenimentul în luna mai, când s-a și înființat de fapt ansamblu. Probabil va fi cald și să sperăm. Cred că cam atunci sunt și zilele Devei. Așa. O să povestim și cu domnul primar. Poate Așa. O zi din cele patru de manifestări ni le va acorda și nouă și atunci o să ne întâlnim cu majoritatea. Eu o să fac invitație la toți membrii ansamblului și evident o să susținem un spectacol, o să le acordăm și diplome, cu ajutorul școlii și a primăriei, și atunci vă invităm și pe dumneavoastră cu drag să-i filmați, să-i vorbiți, să le luați un interviu, să-i simțiți pe viu și să spună fiecare impresia și părerea despre cum ce a fost, cum a... Primii ani din viață alături de domnul profesor Ovidiu Dămea. Eu i-am auzit pe marea parte dintre ei, v-am spus eu de la ei, am aflat despre dumneavoastră mare parte și au vorbit cu drag și cu respect. Și ceea ce mă impresionează e că în mediul online mereu îl vedem pe domnul profesor tag Ovidiu Dămea. Chiar și la Vulcan, când a fost în juriu la Brăduțul Argentin sau ceva de genul, da. Postarea a fost a fost taghetat și domnul profesor. Da. Eu pot doar atât. Să vă mulțumesc în nume personal și pentru prezența în emisiune. Dar să vă mulțumesc că îmi bucurați inima și să vă dea Dumnezeu sănătate, să ne o bucurați în continuare mulți ani de acum încolo și să vă dea Dumnezeu răbdare să vedem alături de cei mai talentați și muncitori artiști ai județului Hunedoara să ne mai dați comori și noi ăștia din presă, jurnaliștii, să nu facem altceva decât să avem despre ce vorbi. Vă mulțumesc frumos și eu pentru invitație și vă spun sincer că nu am terminat. Puteam să mai vorbesc încă o oră, dar... Da, sincer că o să mai vorbim o oră, chiar mai multe. În... Că poate alături de cei mai tineri soliști ai ansamblului Românașu, o să-l rog pe domnul profesor să păstrăm o oarecare regularitate și să vină alături de cei mai mici, că ei nu se descurcă singuri. Iar în luna martie vă invit cu... camerele, evident, de filmat, la spectacolul care va fi dedicat Zilei Femeilor. Da. O tradiție. E o tradiție, da. Aici ne luăm la revedere, dragii mei. E vineri. Vă doresc un weekend minunat. Vă doresc un sfârșit de săptămână
cu zăpadă, să mergeți la schi, să face... Cei care nu vreți să schiați, vă doresc o sfârșit de săptămână cu pace, cu liniște, cu liniște sufletească, cu multă căldură în sânul familiei sau alături de prieteni. Ne vedem de mâine seară la Reno, cei care veniți la Retro Party. Până luni dimineața, când ne vom revedea în direct aici, la Dale Dimineții, alături de Nicole Ebner, eu pot să spun doar atât. Vă iubesc și o să-mi fie dor de voi până luni dimineața. Dar nu uitați, vă rog, dăruiți din iubirea voastră celor de lângă voi. Asta putem, asta avem. Vă iubesc!